poate ne întrebăm, dar de ce păcat are un copil nou născut? Cu toții avem un păcat când ne naștem. Și păcatul acela pe care cu toții îl avem în momentul nașterii noastre sau a zămislirii noastre, în pântecele mamelor noastre sau ale maicii noastre, acela poartă numele de păcatul strămoșesc, adică păcatul lui Adam și Eva. Păcat pe care cu toți îl purtăm la naștere. Și primim botezul, în momentul sau după ce am primit botezul, sau întreita cufundare sau afundare, în momentul acela, acel păcat este șters cu totul. Și suntem ca niște îngeri curați, ca acest unul pe care nașii îl țin acum în brațe. Aku di sini masuk